Ăștia mai trăiesc, băi! Băi, îți dau eu 50 de mii dacă îmi place mâncare. Au bidonul are! Băi, Gică, îți placă de om. Hai să răzbunezi ăla ce Manjala aia! Gică, te-ți bagi cum plapă. Arată banii mașină! Arată banii dacă te place. Stai, spate, hai mă! Ia să dăm și un zoom. A, uite. E din partea lui de... Hai! Spatele mă, cioară! Spatele mă! Așa cu fața. Fă un striptease aici. Băi! Fața Gică, ce le-a cum faci? Filmezi? Să mă uiți la el că mi-a înghețat mâna. Să filmezi tu. Dă-i pe aici cu zoom. Băi, Gică! Rahat. Dă-i și un zoom așa, să-l iei la față. Hai bă, Gică! Dă-i pe ecran. Gică! Dezbracă-te, mă! Ce pula mea vrei? Dezbracă-te, mă, la uite! Oh! Și face rău deja. Bagă mâna! Baba, Gică! Îi auzi? Bine, Cristina! Îi scoți invers. Ce telefon e ăla? Ăsta-i telefon mobil! N97. Are și cameră. Alo! E telefon mai bine. Da! Hai mă, te dă sau... Dă-mă 2000 de lei acum! N-auzi că-ți dau dacă te tragi. Ala-i tupeu. Mă să dea puțin. Are, mă, tupeu. Să-i dai Dau-te, mă, litră.